Bună seara, vă spun tuturor și mă bucur că ne regăsim la o nouă întâlnire despre sănătate și frumusețe. În seara aceasta voi vorbi despre sănătate și frumusețe a pielii. Deci despre piele, cum o îngrijim complet de la interior și exterior. Este important acest aspect acum că intrăm deja în sezonul rece și pentru că în seara aceasta și luna aceasta avem ca produsul lunii Aloe Moisturizing Cream, cum îi zicem noi în termen popular crema MOV, vom avea focus pe creme și pe ce anume avem nevoie să luăm ca și criterii atunci când este nevoie să ne alegem o cremă, mai ales o cremă în funcție de sezon. Dar hai să vorbim mai întâi un pic despre piele. Să vedem ce știm despre ea. Păi, știm că are o structură realizată din mai multe straturi, că stratul de deasupra, care se cheamă epiderm, este cel care reînnoiește celulele la fiecare 25 de zile. Știm de asemenea că pe măsură ce înaintăm în vârstă, procesul de multiplicare celulară încetinește și de reînnoire celulară încetinește, iar după vârsta de aproximativ 30 de ani, încep deja să apară primele semne ale maturității tenului, haide să nu zicem neapărat ale îmbătrânirii tenului. Și că este important pentru a reda frumusețea și strălucirea tenului, indiferent de sezon, este important să ne exfoliem tenul, să ne exfoliem pielea, astfel încât să dăm voie să apară la suprafață celulele cele noi și cele frumoase și cele tinere. De asemenea, și cu alte ocazii am mai vorbit că factorii care ne influențează sănătatea și frumusețea pielii sunt în jurul nostru în fiecare zi. Vorbim de poluare, care asta este, n-avem ce să facem, o avem lângă noi și nu prea avem de ales în privința aceasta. Avem aspectele legate de alimentație și eu o să punctez și eu câteva aspecte legate de ceea ce se cheamă nutricosmetică, adică nutriția pentru a fi frumoși. Și aici avem alegerea să mâncăm alimente sănătoase care să ne mențină tineri și frumoși sau să alegem alimente care, să zicem, sunt poate mai gustoase, dar mai puțin sănătoase. Stresul și mai ales acum în această perioadă cu toate știrile și informațiile negative nu sunt o influență prea plăcută, inclusiv asupra tenului nostru. Consumul de alcool și de tutun sunt factori negativi în frumusețea și sănătatea tenului. Nopțile pierdute, da? Deci să avem grijă să dormim suficient, acesta iarăși este un factor extrem de important pentru sănătatea și tinerețea pielii noastre. Noi, doamnele, mai punem un factor de risc în plus și anume aceste elemente de machiaj, care, doar o singură frază despre acest aspect, cu cât un machiaj are ingrediente mai rezistente, cu atât acele ingrediente nu sunt tocmai sănătoase pentru pielea noastră. Și acum, pentru că ne aflăm în plin sezon oscilant, ba este frig, ba este călduț și plăcut, ba este soare, ba este ploaie, ba este nor, toate aceste aspecte se repercută asupra stării de sănătate și de frumusețe a pielii noastre. Și să nu uităm, din nou, atitudinea. Atitudinea, o atitudine pozitivă, un zâmbet, este mult mai sănătos pentru pielea noastră, bineînțeles pentru tot organismul nostru, și o atitudine pozitivă față de a sta încruntat, unde științific s-a dovedit că cu cât stai mai încruntat, cu atât sunt solicitate mai multe grupe musculare și cu atâta fața ta, poate tenul tău poate să îmbătrânească.
Țin să reamintesc acel studiu internațional realizat despre ce înseamnă în accepțiunea marii majorități a oamenilor un ten îmbătrânit. Și aici nu sunt foarte importante ridurile. Acestea pot fi niște tușe, ca să zic așa, care să arate experiența vieții. În schimb, în acest studiu s-a dovedit că perceput ca piele îmbătrânită este acea piele care nu are strălucire, care nu are uniformitate și care nu are o textură plăcută și care are textura neuniformă, deci textura tenului nu este uniformă. Deci, practic, acest lucru este considerat de foarte mulți oameni ca, uitându-te la o persoană, să spui, uite, această persoană are un ten îmbătrânit, această persoană nu arată tânăr. Și atunci este bine să ne orientăm în a ne păstra o textură cât mai fermă, un aspect cât mai ferm și mai plăcut, o nuanță cât mai uniformă și o strălucire a tenului, indiferent de vârstă. Dacă păstrăm aceste lucruri, ridurile, chiar dacă ele apar, asta nu înseamnă că sunt o tragedie și asta nu înseamnă că ele deci acest aspect nu înseamnă neapărat că tenul tău este îmbătrânit. Așa că acordă-ți atenție mesajelor pe care le transmite pielea ta. Pielea îți spune o poveste și spune unde ai nevoie să acționezi. Deci, de exemplu, la mine în ultima vreme, pielea mea îmi dă niște semnale și mă anunță că ar trebui să acționez în a dormi un pic mai mult. Și am înțeles acest lucru și mă strădui să-l fac. Dacă ești atent, te poți adresa specific nevoilor pielii tale și poți face acest lucru fie schimbând anumite lucruri în atitudinea ta, fie utilizând acele produse cosmetice și suplimente care să te ajute și din interior și din exterior, care să răspundă nevoilor tale individuale, astfel încât să fii cât se poate de frumos și de strălucitor, să ai un ten uniform, chiar dacă pe aici, pe acolo, ridurile mai apar. Așa că, pentru sănătatea și frumusețea tenului tău, ar trebui să faci câțiva pași foarte simpli. În primul rând, să respecti rutina de îngrijire zilnică. Apoi, să acorzi un pic atenție, mai ales peste vârsta de 30 de ani, asupra unor aspecte de îngrijire specială. Apoi, să nu uităm de protecție solară, indiferent de sezon, și să nu uităm de nutriție și de hidratare. Și nu vorbim aici doar de nutriția, ceea ce punem pe piele, ci și de nutriția din interior, de ceea ce mâncăm, de ceea ce aducem în interiorul nostru, pentru că aceste lucruri sunt extrem de importante, care să arate și să se oglindească după aceea pe tenul nostru. Și de multe ori când merg prin teren și mă întâlnesc cu oameni din echipele tuturor, din toată echipa mare a României, pot să-mi dau seama cine consumă gel de aloe vera și cine nu consumă gel în fiecare zi, pentru că acest lucru, să știți că se vede pe față, se vede pe ten, se vede pe strălucirea pielii, se vede pe strălucirea părului, se vede pe sticlirea din ochi și aceste lucruri pot să le văd și nu prea am dat greș când m-am uitat la un om și am știut că acea persoană nu este chiar o consumatoare optimă de gel de aloe vera. Acum să vedem care sunt suplimentele care să ne ajute și care să ne mențină frumoși din interior, să ne mențină sănătatea tenului. În primul rând, să facem periodic programul de curățenie și de restart în starea de bine, programul Clean 9. Și de fiecare dată am insistat asupra acestui program. Poate că de multe ori și când vă trimit răspunsuri la e-mail și când stăm de vorbă împreună la secțiunea de întrebări, veți spune, oare, doamna doctor, de ce îmi dă toată ziua bună ziua programul Clean 9? Toată ziua bună ziua programul Clean 9. În mod constant, mă doare stomacul, îmi dă Clean 9. Mă doar articulațiile, îmi dă Clean 9. Am coșuri pe față, doamna doctor, dă Clean 9. De ce? Pentru că acesta este restartul pe care îl primim în starea noastră de bine. După ce facem programul Clean 9, organismul nostru
pe interior este foarte bine curățat și pe un tub digestiv bine curățat, tot ce aducem după aceea ca elemente nutritive sunt asimilate mult mai bine și putem să construim pași mult mai rapizi către starea de bine și către starea de sănătate dacă facem acest lucru cu programul Clean 9. Apoi spuneam că este minunat să bem în fiecare zi gelul de aloe vera, pentru că el ne aprovizionează organismul cu elemente nutritive optime, ne ajută să ne păstrăm și curățenia la nivel intestinal, curățenia la nivel celular și ne aduce și cantitate de antioxidanți prin vitamina C atât cât avem nevoie. Aloe Blossom Herbal Tea nu vine doar să ne aducă hidratare, ci concomitent cu hidratarea, de care da, avem nevoie de minim 2 litri de lichide pe zi, în funcție de, deci aducem aceste elemente de hidratare, în plus aducem și antioxidanți care să ne păstreze de asemenea, spuneam, organismul curat la nivel celular. Forever Active Pro B este un element nutritiv important din două considerente și aici avem și fiber, și fields of greens, și super greens care împreună vin să aducă elemente de tip enzimatic, de tip vegetal, să aducă fibre de bună calitate și să aducă și bacterii de bună calitate. Tot ce avem așa aici, avem un ansamblu care înseamnă elemente nutritive pe de o parte, floră microbiană intestinală echilibrată și flora microbiană intestinală echilibrată înseamnă stare de sănătate și înseamnă acel echilibru optim prin care organismul poate să-și producă și singur o parte din vitaminele de care avem nevoie, deci respectiv vitaminele din grupul B, extrem de importante și pentru sănătatea și aspectul tenului. Apoi avem vitamina C sub forma de absorbent C, mineralele Naturmin, Daily, care este și ansamblu și de minerale și de vitamine, Argi Plus, care ne oferă și antioxidanți și vitamine și foarte important, circulația arterială optimă. Iar Arctic C este acel element nutritiv care ne gestionează foarte bine procesele inflamatorii, inclusiv procesele inflamatorii la nivelul pielii și ne ajută de asemenea să avem și un film lipidic foarte bun, acel strat lipoproteic pe care organismul, pielea noastră, l-are la suprafață. Și să nu uităm că cel mai important supliment dedicat nutriției pielii și sănătății și frumuseții pielii este Firming Complex, supliment pe bază de colagen, de aminoacizi, de elemente anti-îmbătrânire specifice, deci este acel supliment specific pentru menținerea sănătății pielii. Spuneam că este bine să respectăm rutina de îngrijire a tenului, rutina zilnică de îngrijire. Acesta include o demachiere zilnică, o curățire, tonifiere și hidratare. În plus, măcar o dată pe săptămână să facem și o exfoliere. Această exfoliere fiind cea care vine să curețe foarte bine la suprafața pielii acele celule care, dacă aceste celule au murit, sunt cele care dau aspectul neplăcut al tenului. Spuneam să nu uităm de protecție solară și să înțelegem că chiar dacă a venit toamna, chiar dacă a venit iarna, avem nevoie de protecție solară. Această protecție poate fi mai scăzută acum, în anotimpul rece, dar trebuie să-și păstreze factorul de protecție dacă mergem la schi și dacă avem reflexia zăpezii. Așa că putem avea o nouă abordare adaptată tipului de piele, spuneam să citești clar mesajele pe care pielea ta ți le transmite, în funcție de nevoile acesteia, poți alege kitul potrivit în funcție de tenul pe care îl ai și ce este foarte important, că utilizezi aceste produse din business-ul tău, le poți oferi sau poți chema prietene de ale tale să testeze produsele tale minunate și așa îți poți accelera
experiența cu produsele cosmetice din afacerea ta și au ca țintă îngrijirea specifică a pielii. Avem 3 game de produse absolut fantastice, plus toate celelalte creme pe care le avem în mod obișnuit pe lângă cele 3 game. Să nu uităm că gamele de produse noi, gamele de produse premium, nu sunt doar game de produse premium ca și preț. Nu sunt game de produse premium ca și calitate, ci sunt și game premium recunoscute internațional la Beauty Award, da, campanii speciale și concursuri speciale de frumusețe. Vorbim de serumul din infinit, de smoothing exfoliator, de masca bioceluloză, de întreaga gamă infinit, care a fost în 2018 una din vedetele pe lista de produse de înfrumusețare la Beauty Award. Vorbim de tușul Sonia, vorbim de smoothing gel moisturizer. Toate sunt elemente recunoscute la nivel internațional. Gama Targeted Skincare, care conține elemente specifice de îngrijire a tenului, conține Balancing Toner, care este un toner facial echilibrat. Nu este doar un agent de tonifiere, dar concomitent este și un agent de echilibrare a pH-ului, un agent concomitent și de rehidratare. Este preferatul meu atunci când vorbesc de tenul matur, atunci când vorbesc de tenul care are nevoie de o îngrijire blândă, dar fermă. Apoi avem Smoothing Exfoliator, pe care și pe acesta îl iubesc foarte tare. Este un exfoliant cu efect de netezire dublu, cu acțiune dublă, atât prin folosirea de elemente mecanice care să amelioreze textura pielii și să o catifeleze, cât și un pic de efect de peeling dat de extractele enzimatice care vin să curețe profund și concomitent să și restructureze tenul. Apoi avem Protecting Day Lotion, pe care o așteptăm cu drag să vină și care este un element foarte important pentru protecția solară a pielii, a tenului și concomitant ai bonus și o foarte bună hidratare. Deci este de fapt o loțiune foarte bună de îngrijire și de hidratare a tenului, care are bonus spectru de protecție solară eficient. Awakening Eye Cream, care ajută la estomparea cearcănelor și creează efectul de luminozitate din jurul ochilor și, ce este foarte important, ajută și pleoapa superioară să fie mai tonică și previne acea ptoză a unghiului extern a ochiului, care este un semn specific al îmbătrânirii. Gama Infinite by Forever, deși ea ca atare a fost așa foarte consumată de către noi Forever Business Ownerii, o avem și pe bucățele, folosind în primul rând Hydrating Cleanserul, care este concomitent și un foarte bun agent de demachiere, dar este și un foarte bun agent de hidratare. Este îmbogățit cu hialuronat de sodiu hidrolizat, conține și peptide care să redea fermitatea pielii și care să aibă nu doar un simplu efect de curățire a machiajului și a impurităților, cât și un efect important anti-aging. Restoring Cream este sistemul avansat de îngrijire a pielii, pentru că nu poți să zici că este doar o cremă, este un sistem avansat de îngrijire a pielii, bogat în 15 ingrediente cu puternice proprietăți anti-îmbătrânire. O să vedem că peste vârsta de maturitate este nevoie să folosim și un serum și acest lucru este realizat de Firming Serum și, bineînțeles, punctăm Firming Complexul, care este sistemul nutrițional avansat de îngrijire a pielii din interior spre exterior. Datorită conținutului de colagen marin, datorită agenților profunzi de hidratare și de întreținere profundă a tenului.
Gama Sonia Daily Skincare Kit este adresată tenului mixt și tenului tânăr, dar pornind de la un ten mixt, putem să adăugăm elemente în plus care să ne ajute să, deși avem un ten matur, dacă este un ten mixt, dincolo de elementele din Sonia Daily Skincare Kit, putem aduce în plus ce mai avem nevoie, acea picătură care să ne ajute în a ne contribui la sănătatea și la frumusețea tenului. Pentru îngrijirea feții, cui îi place să se spele pe față cu un săpun, avem la dispoziție Aloe Avocado Face and Body Soap, care are ca și element central untul de avocado, apoi gelul de aloe vera plus toate celelalte elemente nutritive. Avem aloe scrub, care este un exfoliant natural și pentru față și pentru corp, cu o compoziție absolut unică și care poate fi folosit indiferent de tipul de ten. Apoi spuneam că trebuie să acordăm atenție deosebită îngrijirii săptămânale. Dacă faci o exfoliere și bine ar fi să faci o dată de două ori pe săptămână, atunci este nevoie să aplici și o mască. Avem câteva variante foarte bune. Mask powder, care este o mască cu efect de lifting, cu efect de reechilibrare a sebumului, cu efect de întinerire și care este preparată cu aloe activator, care vine cu un plus de împrospătare, hidratare și luminozitate. De departe, vedeta măștilor noastre este aloe biocelulos masca, care cu aloe, castan sălbatic, iarbă de mare, ceai verde, antioxidanți din fructe și glicerină, toate într-o țesătură naturală, vin să hidrateze profund și să confere un aspect de luminozitate, de revenire a aspectului tineresc al pielii instantă. Deci efectul este wow și absolut instant la această mască. Forever Marine Mask este acea mască din minerale marine pe bază de aloe vera și cu extract de castravete, care are efect de hidratare profundă, de nutriție și de absorție a excesului de sebum. Deci este foarte bună și pentru tenul gras. Alpha E-Factor este un agent de regenerare cutanată foarte bun, o combinație valoroasă de antioxidanți, de vitamina E și este ideală pentru orice situație care impune aplicarea locală a antioxidanților naturali. R3 factorul, care contribuie la retenția apei în interiorul tenului, aduce elemente nutritive, colagen solubil, alfa-hidroxiacid și o să vedem un pic despre ei, vitaminele A și E, ingrediente vitale pentru sănătatea pielii, cei trei R vin de la faptul că te ajută să reții apa în interiorul pielii, restabilește elasticitatea și reînnoiește aspectul epidermei. Forever Epiblanc este ce avem nevoie acum în această perioadă, dacă avem un ten matur și la care deja au început să apară mici imperfecțiuni și pete. Atunci Epiblanc vine cu ingredientele sale de origine naturală să ne ajute să ne uniformizăm colorarea pielii și să reducem aspectul petelor. Hai să vedem acum ce criterii ar trebui să îndeplinească o cremă de față ideală. Deci, în primul rând, să ții cont de tipul de ten pe care îl ai. Apoi să ții cont de vârsta pe care o ai. Apoi să ții cont de momentul zilei în care te afli, de ingredientele cremei respective și de anotimpul la care se adresează crema respectivă pentru a fi aplicată pe tenul tău. Ne aducem aminte că avem posibilitatea să întâlnim mai multe variații de ten. Ten normal, ten uscat, ten gras și ten sensibil.
Dacă ai un ten uscat, pielea se simte întinsă, friabilă, la suprafața pielii se face o exfoliere fină, furfuracee. Dacă ai tenul normal, atunci felicitări, ești o norocoasă. Pielea nici nu se simte întinsă, dar nici uleioasă. Este flexibilă, este elastică, este luminoasă, dar nu lucește. Tenul mixt are variații care au ca și element central teul uscat, tenul uleios, tenul grăsos în zona frunții, a nasului, a bărbiei și a pomeților. În schimb, restul de ten poate avea multiple variații. Iar tenul gras se simte lunecos și lucios pe toate zonele. Are ca variație și tenul acneic, da, nu reușesc să dau de el aici. Da, deci are și tenul acneic, care acei pori dilatați se umplu cu resturi de grăsime și pot da acele neplăcute comedoame, cum se numesc coșurile în termen popular, apar acele erupții și coșuri care dau aspectul neplăcut, acele pustule, puncte roșii care se pot solda și cu cicatrici și cu infecții și cu aspecte foarte neplăcute. Peste vârsta 30 plus pot apărea din diverse motive, fie că vorbim de cele hormonale, fie că vorbim de o piele sensibilă, pot apare aspectele de tip ten cuperozic, iar peste vârsta de 40 de ani găsim câteva caracteristici. Spuneam de acele mici pete, de acele mici imperfecțiuni, de acele variații de textură, da, de care vorbeam și în acel studiu, și toate aceste lucruri se datorează, în primul rând, scăderii de colagen și de elastină. Pielea devenind mai puțin elastică, apar ridurile. Ridurile sunt consolidate de scăderea acidului hialuronic din tenul nostru și în această situație pielea devine mai uscată și mai puțin cu aspect luminos și ferm. Așa că avem ca măsuri speciale să alegem un produs de protecție solară mai ridicat, să accentuăm demacherea, în special și la nivelul gâtului și decolteului, pentru că acolo începe să se vadă vârsta mai mult decât oricând. După spălare sau după curățirea feței, atât dimineața cât și seara, să se aplice o cremă hidratantă. Vorbeam de tonerul non-uscare, care este foarte potrivit, și de asemenea să avem grijă de la vârsta aceasta să avem obligatoriu o cremă de noapte. Avem și pentru bărbații noștri câteva sfaturi. În primul rând, pielea bărbaților îmbătrânește linear. Deci noi, doamnele, când intrăm la menopauză, imediat începe să se vadă un aspect mai galopant în ceea ce privește pașii către a îmbătrâni. Însă bărbații cu o densitate mai mare de colagen în față de femei și părul de pe fața lor poate încetini îmbătrânirea pielii. De asemenea, transpirația și producerea de acid lactic, care este un agent umectant natural, sunt responsabile pentru un nivel de hidratare mai ridicat a pielii. În schimb, au acel testosteron care produce exces de sebum și atunci poate exista o tendință de îngrășare a tenului. Ce sfaturi am pentru domnii noștri? Să-și curete și ei pielea pentru a avea un ten perfect, să folosească un exfoliant. Un exfoliant îi va ajuta și pe acele fire de păr care cresc pe sub piele. Să folosească un aftershave așa de discret și delicat și fără alcool, cum este aftershave-ul nostru. Să o acorde peste vârsta de 40 de ani și ei îngrijire specială a ochilor. Să folosească un balsam pentru buze și, bineînțeles, să nu uităm de protecție solară. Ce să alegem ca și cremă dacă avem un ten uscat sau sensibil? Păi să alegem creme care au în special ingrediente naturale, hidratante și care concomitent
cu aspectul de hidratare să aducă și un plus de lipide, de elemente nutritive. Deci să avem grijă ca acea cremă să conțină cât mai puțin compuși alergeni. Tenul normal. Avem nevoie să alegem o cremă cu o consistență hidratantă și unctuoasă în funcție de vârstă și de potențialul hrănitor. Și aici, în amândouă, și la ten uscat și la ten sensibil, crema MOF, să știți că este bună ca și bază. Mai departe putem construi cu celelalte game. Deci crema MOF este cea mai simplă și cea mai uzuală crema noastră, dar o să vedem câte elemente nutritive conține și cât este de fantastică și noi o banalizăm. Apoi, tenul mix are nevoie să aibă controlat excesul de sebum și să alegem în această privință o cremă care este mai puțin grasă, dar care are în componența sa totuși elemente nutritive și hidratante. Iar dacă avem tenul gras, cu atât mai mult avem nevoie de rutina de îngrijire, avem nevoie de elemente hidratante, dar în același timp și de elemente astringente. Principalele criterii pentru a putea găsi o cremă de față legat de vârstă, deci de ten am discutat până acum. Ca și vârstă, păi există trei eșaloane importante, trei repere importante. Vârsta de 20 până la 25 de ani, vârsta peste 40 de ani, vârsta peste 55 de ani. În funcție de decada de vârstă în care ne încadrăm, este nevoie să alegem o cremă care să redea elasticitatea, luminozitatea și să ajute în a ne alege crema adecvată. La 20 de ani, 20 până în vârsta de 30 de ani, este bine să alegi creme care să aibă substanțe cu rol antioxidant și nutritiv, care să fie cremă cu să asigure protecția împotriva agresiunii mediului extern. Ai nevoie de obligatoriu o cremă să conțină vitamină C, vitamină E. Între 20 și 30 de ani deja să știți că începe să se reducă producția de acid hialuronic și de colagen în interiorul tenului nostru. După vârsta de 30, 35, 40, este foarte importantă, spuneam, exfolierea. Așa că avem nevoie, inclusiv în crema noastră, de ingrediente acide care să exfolieze, dar concomitent să și hidrateze și să și aducă nutriție. Acizii acizi hidroxiacizi sunt cei care au rol de exfoliere. Aici avem acidul glicolic, avem acidul lactic, acizii din fructe și în marea majoritate a cremelor noastre avem acizi din fructe. Antioxidanții precum vitamina C, vitamina E, vitaminele din grupul B, în special vitamina B3 este cea care oferă strălucire și neapărat avem nevoie de un vehicul care să care elementele nutritive în piele și aici vorbim de ceramide care au și rol protector. Peste vârsta 50, 45, 50 plus, deja avem nevoie neapărată de o cremă cu vitamina A, avem nevoie de colagen, de colagen hidrolizat, avem nevoie de acid hialuronic și avem nevoie să asociem oricărei creme, indiferent cât ar fi ea de bună, și de un serum. Așa că este bine să căutăm acea cremă ideală. Este bine să folosim, în funcție de momentul zilei, o cremă de zi. Dacă ești așa până în vârsta de 25-30 de ani, ai voie să folosești o cremă, aceeași cremă și de zi și de noapte. În schimb, peste vârsta de 30 de ani, este nevoie să folosești și o cremă de noapte. Crema de noapte, în principiu, are cam aceleași elemente nutritive ca și crema de zi, decât că are un plus
ca și cantitate și ca și componență. Apoi, crema de zi este important să conțină un factor de protecție. Și o să vedem în compoziția moisturizing, aloe moisturizing cream, că avem câteva elemente de ecran, cu factor de ecran, chiar dacă pe cremă nu scrie că avem factor de protecție. Deci, pe crema de zi, o anumită cantitate de elemente nutritive și factor de protecție. Crema de seară, cel puțin aceleași ingrediente ca în crema de zi, în cantitate mai mare, nu mai este nevoie de protecția solară. În schimb, avem nevoie de un plus de hidratare, deoarece pielea pe parcursul nopții are tendință de a fi de a produce mai puțin, de a-i rămâne mai puțin hidratare în piele. Apoi, ce ingrediente avem nevoie? Concentrația de ingrediente trebuie să fie cea corectă. Și cum putem să depistăm acest lucru? Pe flaconul de cremă, ingredientele trebuie să aibă cele mai concentrate și să fie la începutul listei, și cu cât ingredientele sunt mai la sfârșit, cu atât produsul este cantitatea de elemente este mai, concentrația este mai mică. Și să știți că acest lucru se vede inclusiv la conservanți și o să vedem inclusiv la cei conservanți de care multă lume se poate uita și să zică, aoleo, vai, avem paraben. O să discutăm un pic și despre asta. Deci ce să căutăm în produsele de îngrijire a tenului? Păi, hai să zicem așa, avem nevoie de glicerină și de uree. Glicerina este un foarte bun factor de hidratare, ureea este un foarte bun factor de nutriție și de conservare a elementelor din creme. Cremele pe bază de silicon, și o să vedem că există silicon natural, care ajută la netezirea pielii și previn apariția ridurilor. Avem nevoie de acid hialuronic, colagen, retinol, coenzimă Q10, vitamină E, ca și efecte nutritive și antioxidante. Avem nevoie de factori de protecție în cremele de zi, spuneam. Și cu cât ingredientele sunt mai naturale, cu atât crema este mai sănătoasă. De ce colagen și de ce colagen hidrolizat? Păi, dacă aduci pe suprafața pielii colagen simplu și nu colagen hidrolizat, ce înseamnă colagen hidrolizat? Înseamnă acel colagen care este făcut în bucățele mici. Atunci, dacă colagenul este în nehidrolizat, fiind molecule mari, acestea nu pătrund în stratul pielii. De ce avem nevoie de colagen? Îmi place mie să glumesc, colagenul este cea mai cool proteină din corpul uman, pentru că intră în tot ce înseamnă țesut de susținere al organismului nostru, dar deși este prezent pentru pretutindeni în corpul nostru, cel mai vizibil este atunci când îi se reduce cantitatea la nivelul pielii. Reprezintă 75% din greutatea uscată a pielii și este cel care conferă rezistență, elasticitate și care, datorită structurii sale, întreține toată sănătatea, frumuseții și frumusețea și tonifierea pielii. Gândiți-vă că este ca o fundație, ca o temelie. Dacă temelia este proastă, se prăbușește toată casa. Așa trebuie să înțelegem necesitatea aplicării de colagen și utilizării de colagen și pe interior, așa cum avem în Firming Complex. Apoi avem nevoie de hidratare și acest lucru este realizat de acidul hialuronic. Acesta este acel element, acel ingredient care păstrează apa în interiorul celulelor noastre. O moleculă de acid hialuronic poate ține până la 100 de ori greutatea sa în apă și de aceea funcționează umplând spațiile care separă celulele epidermei și dau acel aspect tineresc, plăcut, frumos, lucios și nu acel aspect de stafidă. Apoi avem nevoie de elemente importante, nutritive, cu rol antioxidant și care, când le citim pe etichete, pot părea niște chestii chimice. Dar ele, de fapt,
producătorul nostru se respectă și de aceea trece pe listă ingredientele cu denumirile internaționale, cu denumirile folosite, denumirile din biochimie. Noi avem avantajul să avem ca și bază în produsele noastre de îngrijire gelul de aloe vera. Acesta este un foarte bun stimulant al producției de colagen și de acid hialuronic, care spuneam că sunt cei doi piloni importanți în sănătatea și tinerețea pielii noastre. Are efect regenerator și cicatrizant, atenuează natural petele maronii, are efect fermizant, reduce daunele expunerii la soare, calmează pielea iritată și are natural efect antiinflamator, antiinfecțios și purifiant. Spuneam că ingredientele este bine să fie trecute pe listă în ordinea în care ele au ca și sunt prezente ca și concentrație. Și știți, deja este clasic acest slide, pentru că mereu îl pun, ca să înțelegem că noi, deși banalizăm Aloe Moisturizing Lotion a noastră, ea este o cremă foarte bogată în elemente nutritive și care are ca ingredient principal de bază gelul de aloe vera. Da, avem în câteva creme de ale noastre, inclusiv în Moisturizing Lotion, parabeni. Da sau nu? Yes sau no? Da, hai să înțelegem un lucru. Sunt niște ingrediente, parabenii sunt niște ingredienți care sunt controversați. De ce? Pentru că se spune despre ei că ar fi dăunător sănătății. Da, sunt dăunător sănătății, dar care dintre ei? Depinde care. În primul rând, când vorbim de parabeni, egal conservanți de mare eficiență. Fără, deci este incontestabilă puterea de conservare a parabenilor față de orice altceva, orice alt conservant natural. Fie că vorbim de vitamină E, de alcool, de extract, de uleiuri esențiale și așa mai departe. Asta face ca parabenii să fie foarte greu de înlocuit ca și elemente de tip conservant. Și atunci, trebuie să știm că parabenii care avem în produsele noastre, respectiv metil și etil parabenii, la nivel european, care europenii sunt cei mai draconici în ceea ce privește aspectele legate de componența elementelor naturale și a elementelor nenocive pentru sănătate în suplimente sau în creme, au spus și au hotărât că metil și etil parabenii nu reprezintă risc pentru sănătate. Au existat parabeni care au avut un anumit grad de risc pentru sănătate, dar acei parabeni de mult au fost scoși din absolut orice produs cosmetic. Deci hai să ne înțelegem că un paraben sănătos, ca să zic așa, nenociv, nu este bau-bau într-o cremă. Apoi, spuneam că un criteriu important în alegerea cremei este anotimpul. Vara, pielea transpiră mai mult, de aceea este nevoie de o cremă mai flu, mai ușoară și în această privință deja vă vând un tips în avans. Aici este Aloe Lotion, cea care ne ajută să avem fața hidratată, dar să nu fie încărcată pe parcursul verii. Iar în sezonul rece, tenul fiind mai expus la condiții, atunci avem nevoie de o cremă mai unctuoasă și aici crema MOV este cea optimă. Bun, hai să vedem un pic despre Aloe Moisturizing Lotion, care este vedeta acestei luni, și câteva aspecte legate de ingredientele pe care le avem în aceasta. Bun, hai să vedem. Deci ce ingrediente avem? În primul rând, eu să știți că am luat toate ingredientele în ordinea în care le găsim pe etichetă. Primul ingredient este aloe vera, despre care am vorbit, nu mai spun că știm ce face aloe pe piele. Al doilea ingredient, alchil benzoat. Acesta este, deși sună alchil benzoat, deci multe dintre ele sună chimice. Hai să vedem fiecare ce știe să facă.
Este un agent de îngrijire, emolient, antimicrobian, este un compus de acid alcoolic, acid benzoic și alcool, dar lasă pielea moale și catifelată și nu este pe lista de ingrediente nocive pentru piele. Acid stearic este un produs vegetal, se folosește în cosmetică pentru prepararea de unturi vegetale și are ca rol creșterea viscozității și stabilității preparatelor, cum ar fi emulsiile, așa cum este și Aloe Moisturizing Lotion. Apoi, gliceril stearat este un ingredient de origine vegetală cu eficacitate antimicrobiană, care are acțiune antiacnee, cu proprietăți de hidratare și, atenție, refacerea barierii naturale a pielii și, atenție, amplifică acțiunea conservanților. Hidrogenat polisobutene, aoleo, ce chimic sună! De fapt, este un înlocuitor al uleiului mineral cu rol emolient, hidratant, previne pierderea de apă și permite retenția SPF. Deci, este, spuneam că avem câteva elemente de protecție solară în crema noastră. Iaca, acesta este unul. Apoi, ce mai avem? Metil glucet 20. Acesta provine din ulei de ricin, chiar dacă sună a chimical. Deci este din ulei de ricin, este folosit ca emulgator și este foarte stabil, indiferent de pH-ul în care poate vira o cremă. Sorbitolul este obținut dintr-o grupă de plante de curug și este folosit în produsele cosmetice cu rol de umectant și agent de îngroșare. Prunus armenica kernel oil. Părămnește, uleiul de caise, acesta este extrem de bogat în acizi grași care încetinesc pierderea apei din piele și care realizează o barieră la nivelul acesteia. Polisorbat 60 este un ingredient parfumat și cu efect emulsifiant. Simontia kinesis oil. Pe românește, uleiul de jojoba. Am tot vorbit de el. Ce este important de știut? Că acesta este similar cu sebumul făcut de pielea noastră și este foarte bogat în elemente nutritive și în a controla viscozitatea diverselor uleiuri care mai sunt puse în cremă. Camomila flower extract, extractul de mușețel, este cel care dă și un pic de parfum, are efect antimicrobian, antiinflamator, tonic, proprietăți calmante, de aceea crema poate fi utilizată și pentru tenurile sensibile. Apoi, ce mai avem? Elastină hidrolizată, care este un agent de îngrijire a pielii și a părului. Fiind hidrolizată, are proteinele, bucățele mici de molecule și atunci intră bine în pielea noastră. Sodium PCA este un produs de origine vegetală care ajută la reducerea proceselor inflamatorii, crește elasticitatea părului, are efect hidratant și umectant. Colagenul de care am vorbit și care conferă rezistența și construiește frumusețea pielii și sănătatea și este cheia în aspectul unui ten sănătos. Trietanolaminele sunt folosite pentru a echilibra pH-ul și este o marcă a cosmeticelor blânde și delicate. Cetilalcool este de origine vegetală și dă aspectul de textură unctuoasă și menține acea structură și este un agent foarte bun, un coagent de hidratare. Ce mai avem? Deci toate eu le-am luat în ordine cum le-am găsit pe
eticheta produsului nostru. PGE 100 se arată, are rol de curățire și de a păstra suprafețele curate și de a îndepărta impuritățile. Deci avem și un pic de efect de curățire. Acidul ascorbic, care este de fapt vitamina C, are efect antioxidant, anti-aging, reduce pigmentarea pielii, uniformizează tenul, susține regenerarea acestuia. Tocoferol este vitamina E, cu rol antioxidant puternic, care aduce beneficii anti-aging, cu rol regenerator și protector. Acidul citric scade pH-ul produselor cosmetice și le acidifiază ca să fie ușor astringente. Propilen glicolul este, poate fi și de natură sintetică, dar poate fi și de natură organică și este un lichid uleios care servește, atenție, ca vehicul pentru ingredientele nutritive și ca acestea să fie transportate mai bine prin stratul lipidic al pielii. Ce mai avem ca și ingrediente? Uleiul de boabe de soia, care este indicat pentru ten deshidratat, ofilit, încetinește îmbătrânirea, tonifică pielea, strânge porii, regenerează și hidratează, are efect calmant, conferă fermitate și elasticitate, da? Alantoina este extras de tătăneasă, care este bogat în acid uric și ați văzut că avem nevoie de acid uric în creme. Acesta are efect calmant, hidratant, cicatrizant, reepitelizant, keratolitic, adică face și un pic de exfoliere. Ce mai avem? Sodium hialuronat, am vorbit despre el, despre hialuronatul de sodium, deci despre acidul hialuronic sub această formă. Dimeticonele este un tip de silicon cu proprietăți emoliente și de netezire, nu usucă, nu provoacă iritații, este blând cu pielea. Este considerat un ingredient sintetic, deși este derivat din silicon natural. Ce mai avem ca și ingrediente? Avem amilcinamal și mai avem încă o formulă de hexilcinamal. Sunt extracte din scorțișoară. Acestea au rol de a parfuma crema și concomitent au și efect antioxidant, antiinflamator. Benzilul salicilat, la fel. Demascare a mirosului neplăcut dintr-o cremă și de absorție a razelor UV. Deci, al doilea factor de protecție în crema noastră. Linalol este un alcool extras din peste 200 de specii, este prezent în datin, scorțișoară, palisandru, citrice, mesteacăn și reduce stresul asupra pielii. Este și cu efect calmant, efect antiinflamator și antimicrobian. Apoi hidroxi, hexil, ciclohexen, carboxialdehidă, care are, este considerată una dintre aromele din top 10 parfumuri din ultimii 25 de ani și are rolul de a reduce mirosul neplăcut al ingredientelor puse în cremă. Ce mai avem? Avem ureea, de care spuneam că este un foarte bun conservant și împiedică multiplicarea bacteriilor și fermentarea produselor. Deci observați că avem rolul important al elementelor de conservare. Și uitați-vă pe al câtelea loc avem metilparabenul, propilparabenul, care sunt conservanți foarte valoroși și considerați non-toxici, dar atenție, cu puțin potențial alergic, așa că avem grijă
să facem întotdeauna test de alergii. Potasium sorbat, da, cu efect antimicrobian și cu protejează cosmeticele să nu se altereze, deci omoară microbii. Sodium benzoat, care este ingredient parfumat și conservant pentru gelul de aloe vera, stabilizant. Acum hai să vedem unde încadrăm așa aloe moisturizing lotion. Deci ea este crema care poate fi folosită de absolut orice formă de ten, și de ten matur, și de ten tânăr, și de ten sensibil, și de ten acneic, cu plusuri și cu minusuri. Dacă avem tenul tânăr și este un ten normal sau un ten sensibil, putem să folosim ca și cremă de zi aloe lotion. Dacă este un ten tânăr cu tendințe spre îngrășare sau un ten mix, putem folosi crema cu propolis și crema aloe moisturizing lotion ca și cremă de noapte. Dacă avem tenul matur și vrem să folosim doar nu gamele premium, să zic, atunci avem așa, dacă este ten sensibil, folosim aloe lotion ca și cremă de zi. Dacă este ten mixt sau cu tendință de îngreșare, aloe propolis cream. Dacă tenul este normal sau poate fi valabil și pentru tenul acneic, și pentru tenul sensibil, și pentru tenul normal, putem folosi ca și cremă de zi aloe moisturizing lotion oricând. În schimb, ca și cremă de noapte, să aducem ceva din gamele premium. Și aici am luat, gamele premium le avem, am știut, am vorbit despre ele și cu alte ocazii. Aici aș spune că ar fi bine să folosim R3 factorul în această ecuație. Cum folosim moisturizing lotion? Ei, Doamne, iartă-mă, așa cum folosim orice cremă. Se aplică la nivelul feței, mâinilor sau corpului, prin mișcări ușoare de masaj, până la completa sa absorție. Mișcările pe ten se fac mișcările împotriva formării ridurilor și împotriva aplicării gravitației, adică împotriva căderii trăsăturilor. Cam așa, avem o cremă cum îi zicem noi popular, aloe moisturizing lotion, extrem de valoroasă. Ați văzut că deși sunt multe ingrediente acolo care par așa chimice, nu sunt, ci pur și simplu sunt niște elemente nutritive sau de conservare deosebite. Și atunci, haide să fie MOV. Mulțumesc! Ca de obicei, ne vedem în fiecare luni la ora 20. Săptămâna viitoare voi avea despre pachetul de Start Your Journey și voi explica despre el, despre toată compoziția și beneficiile aceluia. Miercurea aceasta nu avem prins de lifestyle și beauty, dar putem să conversăm încă pe seama celui de săptămâna trecută. Zilnic găsiți aceste seminarii pe Forever Living Products România HiQ, canalul oficial de YouTube sau pe paginile de Facebook, și în fiecare zi sunt alături de dumneavoastră pe infoproduse@foreverliving.ro.